Seria Regăsirea puterii interioare, ruptura de sine și pierderea identității. Episodul 2. Identitatea construită pe răni, nu pe adevăr. Identitatea nu este cine ești, este cine ai fost nevoit să devii. Adevăratul tu este întotdeauna acolo, dar acoperit de straturi, de frică, de supraviețuire, de rușine, de condiționări, de adaptări, de roluri emoționale. Noi nu creștem în identitatea noastră, creștem în mecanismele noastre și într-o zi le confundăm cu noi. Identitatea de adult este adesea o structură psihologică defensivă. În copilărie n-ai putut să fugi, să pleci, să impui limite, să numești adevărul, să spui nu, să-ți exprimi nevoile, să fii autentic. Așa că ai creat o identitate care să te protejeze. Copilul prea bun, cel responsabil, cel autonom, cel care nu cere, cel care nu deranjează, cel tolerant, cel matur emoțional, cel care duce totul singur. Nu acestea sunt trăsăturile tale, acestea sunt armurile tale. Identitatea construită pe răni e formată din 3 straturi. 1. Rolurile învățate. Trebuie să fiu cu minte, trebuie să fiu puternic, trebuie să nu simt, trebuie să rezolv, trebuie să am grijă de alții. Acestea nu sunt calități, sunt strategii. 2. Convingerile formate. Eu nu contez, nevoile mele sunt o povară. Dacă cer, pierd. Dacă sunt sincer, deranjez. Trebuie să mă adaptez ca să fiu acceptat. Sunt doar concluzii ale unui copil care a făcut tot ce a putut. 3. Mecanismele automate. Supra-solicitare, perfecționism, alegerea oamenilor imposibili, tăcere în loc de adevăr, salvatorism, hipervigilență, mulțumire cu puțin, frică de apropiere reală. Nu sunt defecte, sunt rănile tale în acțiune. Cum ajung aceste răni să pară identitate reală? Pentru că s-au format de vreme înainte să știi cine ești. Dacă la 5 ani înveți că trebuie să fii bun ca să fii iubit, la 30 de ani vei crede că asta e natura ta. Dacă la 8 ani ai învățat să fii responsabil pentru toată lumea, la 40 vei jura că ești un om foarte responsabil. Dacă la 12 ani ai învățat să nu exprimi emoții, la 25 vei spune că ești rezervat. Dar adevărul este acesta. Nu ești rezervat, ești rănit, nu ești prea bun, ești adaptat, nu ești puternic, ești în supraviețuire. Adevăratul tu e altul. Identitatea construită pe răni devine prizonierată emoțional, pentru că atunci când crezi că armura e pielea ta, nu o poți da jos, nu poți primi iubire reală, nu poți spune limite, nu poți spune adevărul, nu poți fi vulnerabil, nu poți alege sănătos, nu poți pleca din locuri care te rănesc. Rămâi blocat într-un personaj care nu ți se mai potrivește, dar pe care nu știi cum să-l lași în urmă. Identitatea reală începe unde se termină frica. Adevărata identitate nu se justifică, nu se micșorează, nu se ascunde, nu se schimbă pentru a fi acceptată, nu se pierde pentru a păstra pe cineva, nu se teme să fie sincer. Identitatea ta nu este adaptată, e liberă, nu e prea bună, e autentică, nu e construită pe lipsă, e formată din adevăr. Adevărul care eliberează. Nu tu ai ales identitatea pe care o ai, dar tu poți alege identitatea de acum înainte. Nu ai creat aceste roluri. Au fost soluții de supraviețuire, dar acum, ca adult, nu mai ești obligat să le porți. Poți spune, eu nu sunt vocea fricii mele, eu nu sunt rolul în care m-am adaptat, eu nu sunt ceea ce am devenit ca să supraviețuiesc, eu sunt cine devin când nu mă mai trădez. Iar acesta este începutul reîntregirii.